21 mai. 2022, sâmbătă. Da, Zenul zice că până să ajungi la starea de fără efort, aia în care doar cedezi și se întâmplă viața, trebuie să faci tot efortul din lume. Deci tot prin minte și prin ego îl faci. Că ăla vine și zice, măi, acum trebuie să fac privirea nu știu care, trebuie să stau în poziția asta, să fiu centrat, să mă centrez, să Trebuie vorbește cineva să acolo. văd gândurile. Că nu-ți vine ție să faci asta natural, că conform prezentului ție îți vine să trăiești, conform prezentului, nu să faci practici. Deci înseamnă că ego-ul e ăla care muncește și care face efort cu mintea, folosindu-se de minte. E ca și cum ego și-ar semna propria ești moarte prin muncă. Da. Na. Și ce vine pe mine? Dantra spune, regula numărul 2 de pe Dantra, nu-ți crede mintea. Evident că în acest minunat prezent, când ai ocazia să nu-ți crezi mintea? De fiecare dată când îți apare ego și zice ceva, auzi vreo părere prin cap, vine un gând, vine orice. Mai ales când vin negative, ce stă ziceam eu? Nu crezi. Tabula rasa, nimic, ești nou ca un prunc. Băi, aștept să vezi ce vine. Și ce vine este din existență. Băi, existența e peste tot, și în tine, și în mine, în fiecare obiect, peste tot. Și atunci tu stai în fața existenței și aștepți să vezi ce vine. Și execuți aia ce vine în totalitate pur. Cum faci asta? Păi dacă în minte sau din minte a apărut ego, de-a ajuns mintea să se creadă mintea și corpul și ființa ta și tot Dumnezeu ăsta, ăla trebuie oprit. Și cum poți să oprești? Prin tăcerea minții. Cum îți taci mintea? Nu ți-o crezi. Și când nu ți-o crezi, ea tace. Nu tace din la început. Da, la un moment dat tace. Și pe aia nu mai pui nici botul la ce vine, la concluziile ei, la ce trăiești tu. Lasă cu părerea. E ca și cum ai stat tu cu un sfetnic sau cu un idiot mai mare și ăla tot spune ție ce să faci. Să găsesc o soluție. N-ai ce găsi soluții. Problema și soluția vin deodată. Că sunt într-o existență și în prezentul ăsta se întâmplă, în care trăiește mintea, corpa ta. Deci toată problema este la minte. Acolo a apărut pe pământ minunatul ego. Existența nu dă niciun ego, nu a dat niciun ego și nici nu recunoaște chestia asta. Și dacă nu recunoaște, nu te ajută, te lasă pe tine. Ți-ai ales propriul Dumnezeu, adică ego, descurcă-te, distrează-te, ia-o la caca, bogat, sărac, deștept, prost, nu contează. Vezi că pentru a aplica metoda asta, că e un fel de metodă până la urmă, îți trebuie oarecare atenție. Să ai o atenție dezvoltată, să fii tot timpul... Atenție maximă. Adu-ți aminte de sine, nu-ți crede mintea, fii atent și lucid. Abia pe locul 3 vine atenția și luciditatea. Deci tu din start îți dai seama în prezentul ăsta fenomenal cine ești tu, te conștientizezi, te simți bine, prost, prangala, îți faci revizia, așa, scurt, fulgerător. Bine, ajungi la asta. E pe antrenament. Și nu-ți crezi mintea. Lasă tu atenția și alea, că alea să le minții. Da, nu uita că și la început nu-și da seama că le vorbește mintea. Cum să nu-și da seama că le vin gânduri în cap? Băi, orice gând îți vine în cap, dă-l. Nu cred așa ceva. Așa o stopezi. Așa oprești mintea. Știi că, de exemplu, cineva care e pe calea asta spirituală și vrea neapărat să se elibereze, mai au aflat de în stânga, dreapta, mai citind o carte, da, că au de făcut ceva, că trebuie să facă ceva. Trebuie să observi. Trebuie să observi gândurile și să le lasă să se ducă, că în 5-6 secunde, zic oamenii de știință, să duc pe până oricum. Indiferent ce formă sunt. 70.000 de gânduri. Ce se întâmplă când nu crezi nimic? Bă, dar nimic. Gând pozitiv, negativ, nimic. Și tu tot intri în stand-by și tot aștepți ce vine. Și te ridici ca un roboțel și te duci și faci ceea ce-ți vine, dar pur, așa cum vine. Asta n-ai înțeles tu în ianuarie 2022. Că tu credeai că ce vine și ego-ului tău, și ție, și ființe, toate sunt în aceeași ciorbă și facem ce vine. Și după aia apărăm ceea ce facem. Asta înseamnă că punem botul. Deci, prin negarea atenției, prin asta, pur și simplu oprești. Da, sună oprești... simplu așa, e foarte simplu și logic și perfect totul. Dar când e pus în practică, aici e mai greu. Că cum să fie greu să-ți la început... Cum să fie greu să-ți negi mintea, să negi absolut orice îți vine în cap? Cum? Că asta chiar nu mai înțeleg. Cum să-ți fie greu? Băi, e greu să stai să observi un gând și să nu-l dezvolți. Aia, da, ăla e greu. După mine. Nu? Pentru că se întâmplă prea rapid. Oamenii sunt obișnuiți deja să se identifice cu mintea lor. Oricât de rapid s-ar întâmpla.
nu-i mai rapid gândul decât existența însăși, că și asta se întâmplă într-o existență. Și vorba vine, gândurile nu sunt neapărat rele sau bune, ele circulă pe aici. Nu-ți crezi mintea, i-ai dat shutdown, tu ești un playground pregătit pentru a auzi ce transmite Bunul Dumnezeu, ești atent și lucid la ceea ce îți vine în prezentul tău fenomenal, ești atent și lucid, atentă și lucidă, bărbat, femeie, ce-i fi, și nu pui botul la ce zice mintea ta, dominată de ego, adică ego-ul tău, despre ce a venit. Tot apare ceva în prezentul tău. Prezentul tot apare, tot apare, tot apare. Tu nu crezi mintea, aia care procesează ce apare, da? Ești atent și lucid la ce apare și după aia nu pui botul, că mintea e foarte rapidă, zice Rebecca, și o să vină să zică ceva despre ce apare. Ești atent și lucid la ce apare și nu pui botul la ce zice mintea despre. Și cedezi în continuare la ce a apărut. Și așa îți vin și problemele, și rezolvările, și toată viața ta îți vine curat de la Bunul Dumnezeu și ființa ta poate să trăiască perfecțiunea. Perfecțiunea pentru tine ca individualitate. Și așa, ușor, ușor ajungi și la una. Nu să fie una cu toate cele. Dar, bă, aici se pare că trebuie ceva timp. Da, și aici ți-a un timp, adică nu ți iese din prima tot timpul, în fiecare moment să aplici asta. Da, dar cum nu există timp, îți ia doar timp din ăsta fizic, fenomenal, pe care ființa ta, corp, mintea ta, corp îl vede și îl înțelege. Dar toate se întâmplă în prezent. Uite, vezi că mi-a luat și mie și am fost sub vizorul tot timpul și mă corectai, mi-atrăgeai atenția când îmi credeam mintea și sau mai puneam și botul și așa. Și totuși mi-a luat timpul ăsta. Pentru că tu nu practicai și nu... Păi n-am, eu Baby, chiar n-am practicat. Chestiile astea 5 trebuie să le înțelegi non-mental. Atenție! Se adresează ființei. Alea 5 chestii de Padantra se adresează ființei. Nu ego-ului tău. Nu trebuie să le înțelegi mental. Dacă le înveți ca la școală să le înțelegi mental, ia de aici, nu o să faci nimic. Pentru că la final știi că o să cedezi. Cu i-ai cedat tu în 3 mai 2022. Spune cui. Da, dar înțelegerea aia non-mentală atunci se întâmplă când e direct în practică. Nu așa că doar auzi. Că doar auzi și ce bine sună, ce simplu e, mișto, gata, Hai să repetăm. O să fac. Știi? Și când vine momentul să faci, nici măcar n-ai observat că deja a trecut momentul în care trebuia să faci. Deci cum e cu tantra? O facerea în prezent, așa cum apare, rapid, nu? Stai, e acțiune, viața e un tumult. Zic că trebuie să fie ăla care se apucă singur să facă asta, fără corecție, să fie foarte liniștit și atent, să aibă un spirit de observare foarte dezvoltat. Știi? Un matur spiritual, ca să zic așa. Nu-i pentru începători ăla sau aia asta. care se apucă de tantra trebuie să aibă o ultimă dorință. Cu asta fi pe tantra. Pe calea asta. Asta e cale, nu e religie. Da. Să aibă o ultimă dorință. Care e pe mea ultima dorință? Să scap mai bine de ego ăsta, că m-am pricopsit pe aici, pe terra, cu el și nu merge nicicum și nu o să meargă niciodată nicicum. Să înțelegi asta. Hai să n-ai ultimă dorință. Să ai o singură înțelegere. Bă, îs unde îs, nu mai vreau așa ceva, uite calea, o înțeleg. Când o înțelegi, nu mai este greu să o practici. Dar trebuie să vrei, evident. Astea 5 practici, sau indicii, indicatorii ăștia, nu sunt o credință. Nu trebuie să crezi că așa vei reuși. Trebuie să înțelegi că poate să te ducă la asta, dacă practici cum trebuie. Cât ți-am zis eu? Pe finalul anului trecut ți-am zis că, bă, eu nici mai trebuie să le practic astea 5. Eu imediat le și uit, ca și memorie. De ce? Că am ajuns la punctul 5, ăla îl practic. Ăla văd că îl practic. E trăire deja. Dar deja e trăire curată. Da, când ajunge omul la trăirea aia curată, moartea ego-ului este iminentă. Aia spun, pe calea asta, tu trebuie să fii în liniștire. Să-ți trăiești viața, să fii pe pula ta, financiar, că ești bărbat sau ca femeie. Deci asta, tantra asta nu se adresează în niciun caz copiilor, adolescenților, tinerilor nefutuți, la care încă mai zbânțuie pe ei energia sexuală. Aia trebuie să fie refulată, aia trebuie să fie trăită, trecută prin tine. Deci a venit pe această minunată cale spirituală, a fost activat când nu mai vroiam nimic. Noi e o diferență foarte mare când nu mai vrei nimic, pentru că nimic nu te mai excită și trăiești tot așa cum vine, asta trăiesc și alta e să lupți ca nebunul. În momentul în care vine Tantra și spune, bă, dar tu îți taci dracului mintea aia, cum ți-o taci? Nu o crezi, bă, dar nimic. Ești ca un zid.
pui mintea la locul ei. Locul minții este să fie procesor cu minte. Să facă ceea ce spune existența, adică cine? Că și tu ești existența, și tu ești sinele. Nu să-și dea cu păreri. Are de procesat chestii de sub comanda a ceea ce spune existența, ce îți apare în prezentul tău, fenomenal. Aia trebuie să proceseze mintiuca. Și să vorbești cu celelalte picături, cum zicea eu. Atât. Cine vine să-și dea cu părerea? Nu, ăla e ego. Nu crede în nimic. Deci eu așa de simplu văd toate astea că nu înțeleg ce dracu mai fac spune la gură. Îți dai seama, făcând așa, cineva care iese din lumea asta, ar trebui să devină așa de tăcut că tot ce-i vine de la ego și atunci amuțești cumva. Mi-aduc aminte de mine 4 ani de zile, tot așa am fost tăcută. Da, trecută, dar La început, în interior te mult. scremeai. Da, mă scremeam pentru că credeam în efort. Credeai în efort și nu știai cum se face, cum. nu mergeai nici tu la niciun maestru. La mine metoda este universală. La cedare trebuie să ajungă toată populimea. La cedare. Față de cine? Față de existență. Nu te-ai săturat să tot cedezi egoului tău. O, să o mergi, ești fericit? Nu. Ești bogat, ești sărac, tot acolo ești. Tot vine dualitatea și dă în tine. Și atunci, ce-ți mai rămâne de făcut? Cedează existenței. Cum cedezi existenței? În primul rând, nu-ți mai crede mintea că pe acolo se exprimă ego, că ego este șeful minții. Un mic Dumnezeu, ziceam eu, pe pământul aici, pentru tine, individual. Da, vezi că pare așa simplă metoda asta încât e greu de aplicat. Nu, e greu de crezut. Și greu de crezut și de aplicat și atunci asta nu e o se metodă, vrea ceva mai senzațional ca metodă. asta nu e metodă de urmat, de crezut, de avut credințe. Asta e metodă de înțeles. Metodă. Și cine poate înțelege? Că aici e știrul, că nu e mentală treaba. Mental, citești cele 5 chestii. Mental, le citești, că n-ai cum în pula mea, că folosești privirea. Folosești privirea, citești niște rânduri. Trebuie înțeles. Bă, când înțelegi ce înseamnă nu-ți crede mintea, ce să mai crezi? Nu-ți pui nicio credință. Tu doar faci, tu doar faci, tu doar faci. Aici ai o facere, nu o non-facere. Până mai ai un ego. Toată lumea vrea să ajungă în liniște absolută, în pace absolută, în șamadi. Fraiere, lasă tu șamadiurile. Nu-s pentru tine. Tu mai ai un ego. Ăla vrea șamadiuri. Tu vrei să nu mai ai ego. Și când nu o să mai ai ego, dă șamadiu în tine. Și ochii mi-au căzut pe un cuvânt de pe frigider. Înliniștirea. Da, asta e importantă, să aibă toți cei care vor să vină pe dantră. Fără asta n-au cum să nu-și teadă mintea și să nu pună botul și să-și aducă aminte de ceva sine, nu merge. Aici trebuie liniștire. Aici trebuie să fii matur psihic. Da, merge aici cu mai ai vreo dorință să mai faci niște bani, să mai este. Trebuie să fii liniștit din punctul ăsta de vedere, ca să te poți apuca de spiritualitate. Și nu-mi vine acum. Hai, tovarăși, trigăriți-mă în pula mea, că și eu curios să văd ce iese pe gura asta. Ha, tovarășii nu este aici. Am aici lângă mine una bucată plantă, care nu zice nimic. Stă cu curentul ei. Atunci trebuie să așteptăm ce zice bunul Dumnezeu pe gură. O încerca mai înainte să mă pună să curăț niște cartofi, contrar principiilor noastre. Tu cureți, eu tau. Se numește manipulare feminină. Dă-că la, că te văd așa că stai și nu faci nimic, că ia curăță și tu acești minunați cartofi. Facem o ciorbă. Hai să facem o ciorbă. Îți place să te joci cu mine? Baby, mie îmi place să mă joc. Dacă tu ești aici, cu tine mă joc. Bun asta. Ideea e să ne bucurăm amândoi. Ai, toti! Vine salvarea către voi, frații mei. Vine salvarea. Da, da. Și mi-a mai trecut o idee interesantă pe cap. Să zic omenașilor să nu mai urmărească clipurile numerotate de la 1 la 10. Că atunci eram în febră a iluminării. Păi ei nu interesează evoluția mea, știi? Fulgerătoare, așa. Sau a ta. Îi interesează ce îi ajută pe ei, nu? Da, așa acolo erau chestii care îi ajută. Da, da, erau multe jurături și unul a zis, bă, când a văzut ce porcării zici acolo, am și lăsat naibii, nu mai ascult nimic. Bă, uite cum l-a făcut ego. Și fraierul nu a citit descrierea să vadă că descrierea spunea
Poate că înjurăturile sunt special ca să strigărească ego. Tu taci și ascultă ce se zice. Nu te lega de, cum se zice, pe pula înțelegi mesajul. Fiecare cu levelul lui de conștientizare. Zicea cineva ceva interesant pe net, cu inteligența. Inteligența trebuie să o ai. Asta e levelul. Dacă tu ai inteligența și inteligența e nativă, e ca și talentul, știi? E nativă. Ai, te naști, ori o ai, ori nu ai. Indiferent cât ești de citit, cu câte școli și experiență de viață ai, dacă ești inteligent sau inteligentă, vei înțelege calea asta, Dante. Baby, soluția finală este scapă dracu de virus. Scapă-ți procesorul numit minte de virus, numit ego. Cum poți face asta? Prin cedare. Zeno zice că trebuie să faci ceva fizic, să introspecții, nu știu ce, chestii complicate, filozofice, muncă, Ca să ajungi la cedarea asta. ca să ajungi la cedare. Și eu mă aud că zic, bă, dar cedează din start. Lasă tu! Cine sunt eu? Ăsta e un ego care se întreabă pe el cine e. Dai seama. Dar cum vorbești, adică ce vorbești și cu ce tărie, forță vorbești, Forța! așa, dacă ai avea un ego, dacă ar fi dintr-un ego vorbăria asta, cum cred majoritatea că e, de-aia te judecă, ar trebui să fii pedepsit de conștiință, tătamușamu. Dacă ar fi egotic, ce zici, dacă te-ai dat bun, știi? Dar ar fi controlat. Eu habar n-am ce zic. Dar asta spun că ar fi și repercursiuni din partea existenței, te-ar pedepsi, nu? Dacă ai fi un ego. Păi conștiința trimite ce trimite. Eu primesc cu bucurie. Cu bucurie proletară. What's next? What's next? Ce mai am de făcut? Înțelegi? Eu nu sunt propriul meu maestru. Eu devin. Și asta nu se mai termină, nu vezi? Tot curge. Din ce în ce mai deep. Așa mă simt în peisaj. Eu. Zici că sunt aici ca să recunosc prin trăire, alături de tine, cu tine, pe tine, să recunosc revelarea gurului, să zic așa. Și în procesul ăsta să scapi tu de ego-ul tău. Uh-huh. Numai prin cedare. Dacă pe zenii, până la urmă trebuie să ajungi la cedare față de existență și in the middle of the process, în procesul ăsta de introspecție, trebuie să muncești ca să ajungi să cedezi, paci, e simplu. Păi cedezi din start. Că zici, nu cred mintea. Din start ai cedat. Ai blocat virusul, ți-ai blocat procesorul, ca virusul să nu mai poate scârți nimic. Ca măsură de siguranță, regula 4. Nu pui botul la ce o să scârție virusul vis-a-vis de adevărul care îți vine în conștiință. Când îți vine. Ce introspecție? Uite, cum poți ceda din start. Ia astea 5 indicii de pe dantră și cedează dracului din start. Când poți să faci asta? Absolut oricând. Nu e o chestie graduală, e pe pulsuri. Ce îmi spuneai tu mie? Când trebuie să cedezi, baby? Când apare ego. Când apare ego. La început apare tot timpul. Doar ăla și vorbește. Și dacă tu nu-ți crezi mintea și nu pui botul la ce spune mintea, ego aferent, ce mai rămâne? Să trăiești nimicul. Totul, nu vinde cum te uiți. Dacă nu mai e nimic să pună frână adevărului existenței care să îți apară în prezentul ăsta fenomenal în care ne aflăm, ce trăiești? Totul și nimic. Sau nici nimic, nici totul. Zic cum vrei. Filozofii. Dar e pur. Și nu e așa ușor. Vrea să fii guru, se pare că nu trebuie să ai copii pe pământul ăsta, urmași. Că tu ești venit cu misiune, ești un roboțel făcut, activat. Ai un înveliș, un corp, se dă și mintea care au toți oamenii. Și la un moment dat începi să vorbești ceea ce nu vine de la tine. Nici nu știi ce dracu vorbești. Asta a fost acum 6 ani când m-ai cunoscut. Dar mi s-a părut interesant. Căutam eu ceva adevăr acolo? Nu. Eu încercam să te iluminez pe tine, bazându-mă pe ce mi-apărea. Și vedeam că cât vorbesc mai mult cu tine, cu atâta, ceva vorbește prin mine. Ce zice Tantra? Guru este ăla care n-a făcut nimic, n-a măestrit nimic, bla bla, da, o trăit viața așa cum a venit ea. Aici o să se referă la ființa Guru, care îi zice Guru pe pământul ăsta. Și atunci când se coace ființa care e numită Guru ulterior
când se coace, când e matur, fizic, psihic, spiritual, când consideră existența că guru s-a copt, îi dă și starea de guru. Iar cei însetați după adevăr, Sau care vor să scape de ego. așa, prin această ființă numită guru, Care vin le și curge. metodele eficiente, universale. Cedarea este universală. Nu poate pune nimeni proprietate pe ea. Metoda universală, primară, vei aici pe pământ și cedezi existenței, adică devii una cu ea și te trăiești perfect aici pe pământ, așa cum îți vine. Și acum religia ce a spus? Bă, tu trebuie să-i cedezi la popă, să-l crezi pe popă ce zice acolo. Bă, dar ăla are un ego și el, săracul. S-o pricopsit pe pământ. Trebuie să cedezi adevărului, nu vreunui popă, în ghilimele, indiferent ce popă e ăla. Mintea extrem de inteligentă, deșteaptă, perspicace, ego e foarte pervers. Învață tot ce o să învăța până acolo și să dă bun cu asta. Sadhguru și acum mai citește ca să mai știe ce să zică. Și ar fi având o memorie minunată, observ, memoria e tot pe pământul ăsta. Un guru vorbește fără să știe ce dracu vorbește. El conștientizează adevărul în momentul în care iese pe gură. Nu îl are pregătit în cap de cândva și își trage... De aia ziceam eu, baby, că un guru este o boxă. Boxa n-are melodiile ei. Ea doar transmite. Baby, zi-mi în față. Spune-mi drept în față. Ce e așa de greu de înțeles? E greu de crezut pentru unii, că nu te trăiesc. Că asta nu trebuie crezut, baby. Că aici e greșeala omenirii. Asta trebuie înțeles. Și odată ce înțelegi asta, înțelegerea nu este mentală. Și repeta milioane oră și se pare că tot repeta mult timp de acum acolo. Cred că până îi da colțul. Înțelegerea nu e mentală.